Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Scrisorile secrete ale lui Birce Akalai către Ibrahim care le-au înnebunit fanii. Într-o eră dominată de mesaje instantanee și emoji, Birce Akalai și Ibrahim Cielicol au ales o cale mai intimă și mai poetică pentru a-și menține vie legătura. Scrisori scrise de mână. Nu orice scrisori, ci confesiuni învelite în cerneală, hârtie și sentimente nude care traversează faldurile istoriei lor ca și cuplu. Revelarea acestor scrisori a zguduit fundațiile rețelelor de socializare, dezlănțuind un val de admirație și nostalgie. Pinoiul lui Birce Akalai, elegant și sincer, a lăsat urme de neșters în inimile celor care au citit fragmente din sufletul său. Conținutul scrisorilor a transcendat hârtia pentru a deveni un simbol al unei iubiri profunde, cultivată cu răbdare și devotament. Printre rândurile scrise de mână, unul iese în evidență care a zguduit lumea divertismentului. Într-o zi voi purta numele tău de familie. Aceste cuvinte, pline de tandrețe și promisiune, au fost interpretate de fanii cuplului ca o confirmare tacită a unei viitoare căsătorii. Un anunț nu rostit cu voce tare, ci strigat din inimă. Fenomenul a fost amplificat atunci când imaginile scrisorilor, pliate cu grijă și decorate cu mici flori uscate, au fost publicate. Fiecare scrisoare era datată, dezvăluind că Birce Akalai și Ibrahim nu au încetat niciodată să scrie, nici măcar în momentele în care distanța părea mai mare decât dragostea. Acest obicei, mai tipic romanelor decât vieții reale, a fost descris de fanii lor ca o dovadă a iubirii atemporale. Într-una dintre cele mai discutate scrisori, Birce Akalai îl descrie pe Ibrahim Cielicol ca fiind refugiul meu, limanul meu în furtună, o metaforă puternică ce surprinde nu doar rolul emoțional pe care îl joacă în viața ei, ci și legătura pe care o împărtășesc. Nu este o relație de aparențe, ci o legătură care rezistă valurilor vieții și se agață de ancorele afecțiunii sincere. Acel tip de iubire care nu are nevoie de publicitate pentru că prosperă pe seama invizibilului. Rețelele de socializare, pe cât de rapide pe atât de volatile, au găsit în aceste scrisori o ază de profunzime emoțională. Sub #3. Precum Birce Letters și Ibrahim Miport, mii de utilizatori au distribuit citatele lor preferate, ilustrații inspirate din texte și chiar imitații stilistice. Ceea ce a început ca o revelație discretă s-a transformat într-o revoluție romantică la care nimeni nu se aștepta. Se spune că în timpul unei despărțiri profesionale, când fiecare se afla pe platouri diferite, scrisorile au continuat să sosească regulat. În loc de mesaje digitale, au ales răbdarea cernelii. Fiecare plic sigilat era o promisiune. Dragostea nu se oprește atunci când se sting camerele. Și în aceste cuvinte, legenda unei iubiri care nu are nevoie de scenă se contura încet. Unul dintre cele mai emoționante momente a avut loc atunci când Ibrahim Cielicol a fost văzut cu o scrisoare în jachetă, împăturită ca un talisman. A fost în timpul unui interviu în care nu a vrut să vorbească despre viața sa privată, dar în timp ce își atingea buzunarul cu un zâmbet timid, părea să spună totul fără să spună nimic. Adevărații romantici știau să citească acel gest. Era un mesaj invizibil, scris cu complicitatea tăcerii. Birce Akalai, la rândul ei, și-a mărturisit în mai multe rânduri pasiunea pentru scris, dar nu și-a imaginat niciodată că scrisorile ei vor ajunge atât de departe. Ceea ce a început pentru ea ca o formă de exprimare intimă s-a transformat într-o cronică emoționantă a unei povești captivante. Nu scrie pentru public, ci pentru sine. Și poate de aceea cuvintele sale au o asemenea putere. Fiecare scrisoare conține nu doar fraze dulci, ci și reflecții profunde despre timp, viața lor comună și visele viitoare. Acestea sunt texte care nu idealizează,
ci îmbrățișează cu sinceritate luminile și umbrele unei relații reale. Pentru că adevărata poveste de dragoste nu se găsește în perfecțiune, ci în dăruire. Și aceste scrisori sunt o dăruire totală. Fanii s-au grăbit să propună publicarea scrisorilor într-o carte. Unii chiar sugerează că acestea ar putea fi transformate într-o piesă de teatru, o lectură dramatizată în care vocea lui Birce Acalay ne ghidează pe căile iubirii care crește printre rânduri. Interesul este atât de mare încât editurile și-au exprimat deja dorința de a aduce acest material în librării. Dar dincolo de proiectele viitoare, ceea ce captivează astăzi este autenticitatea. Într-o lume în care totul pare grăbit și superficial, aceste scrisori ne amintesc că dragostea poate fi scrisă și cu calm, cu un stilou lent și cu un suflet deschis. Și când se întâmplă asta, efectul este devastator de frumos. Ca și cum fiecare cuvânt ar putea vindeca o rană pe care nu știam că o avem. Ibrahim Çelikol, un om de puține cuvinte în public, a demonstrat prin acțiunile sale că fiecare scrisoare primită era o comoară. Se spune că are o cutie special concepută pentru a le păstra, sortate după dată. Unii susțin că le recitește înainte de fiecare ședință foto, ca și cum ar fi amuleta sa emoțională. Pentru că uneori, o singură propoziție poate fi mai puternică decât 1000 de aplauze. Momentul în care Birce Acalay a scris "Într-o zi voi purta numele tău de familie" este deja considerat unul dintre citatele iconice ale anului. Nu este doar o declarație de dragoste, ci un act de viitor. A o scrie pe hârtie înseamnă a o face reală, înseamnă a o vizualiza cu inima. Și pentru mulți, acel singur rând este suficient pentru a înțelege cât de sincer este ceea ce trăiesc. Următorii cuplului nu se limitează la a observa. Ei participă activ, scriindu-și propriile scrisori, împărtășindu-și propriile povești de dragoste. Scrisorile lui Birce Acalay au devenit o inspirație, un stimul pentru a reînvia formele clasice de iubire. Pentru că iubirea, atunci când este autentică, nu se demodează niciodată. Devine o moștenire. Nu este o coincidență faptul că această poveste a ajuns la noi chiar acum, într-un moment în care mulți se întreabă dacă romantismul adevărat mai există. Răspunsul este da, și are un prenume și un nume, Birce Acalay și Ibrahim Çelikol. Un cuplu care nu numai că își manifestă iubirea, ci o trăiește, o scrie, o salvează și o respiră. Pe măsură ce noi fragmente din scrisori se scurg, emoția nu se disipează. Dimpotrivă, crește. Pentru că fiecare rând descoperit este o fereastră către o intimitate care ne amintește că cele mai valoroase lucruri nu se publică, sunt șoptite, scrise de mână și păstrate în inimă. Așa cum Ibrahim Çelikol își salvează scrisorile, iar Birce Acalay își salvează speranța. Poate că viitorul îi va găsi, așa cum a scris Birce Acalay, cu același nume de familie. Dar ceea ce au realizat deja este etern. Au lăsat urme în cerneală care nu pot fi șterse. Pentru că atunci când dragostea se transformă în literatură vie, ea transcende carnea, timpul și moda. Și aceasta este cea mai sublimă formă de dragoste. Pascali